Și bun venit la primul meu episod de Bacteria World Agar. O să filmez și eu cam vreo 10 episoade. Și vreau să zic că nu o să filmez chiar foarte mult. O să mor de 2 ori și gata. Bine, depinde dacă durează mult. Acest joc este cam ca și Agarium, doar că este vorba de niște bacterii. E și în Agario e de bacterii, dar e mai mișto ăsta. Așa. Să mănânc mai mult. Wow, de ce am așa de mare laguri? Împărțire în două. Împărțire la 4. Ce mici puradei. Puradei, cocorei, sunt mereu peste bordei. Mare puradel, nu mă mânca. Mersi! Eroul meu. Ce mă nervează muștele ăștia. Și gata, de mâine încolo scot pliciu. Plecați muștelor. Dacilea. Oi, de capul ăștia sunt muște de alea de viermi. Sunt și eu pe locul 17. Asta e de la mort, mamă, ce m-am speriat, credeam că mă mănâncă. Credeam gata, m-am dus naibii. Și atac! Locul 16. Deci nu se observă diferența. Eram 17 înainte să-l mănânc pe ăla. Și era cât jumate de mine. Mai mult chiar. Cât mine, minus cam vreo 40 de puncte. Ai de capul meu. Dacă mă mănânci, îți fac strategia. Dar chiar de ce îi zic eu strategia? Hai de capul meu. Era să intru în chestiunea asta. Puradei! Deci gata, de data viitoare când o fi să filmez, o să mut facecam-ul de acolo. Că nu știu și eu câți bani am. Vreau să-mi cumpăr direct din start, să pornesc cu scor 100. Mamă, ce prost e ăla. Crede că el că mă mănâncă. Și părul să pune ca mărime, ca să știți. 6, 6, 6. Tădărădăm, dădăm. Iluminate confirmat. Să am grijă să nu mănânc asta. Hop, așa. Și hop, așa. Ce-mi place. Să mă prostesc așa. Ia uite. Vreau eu să mănânc. Oțule. Și acum te mai uiți urât la mine. Nu mă mai urmări că te dau de mâncare la cristalul ăla de sus. Bine, dacă aș putea să te duc înspre el.
Băi, mare puradel. Oh, perfect. Te mai pui cu mine? Te mai pui tu cu mine? Ai de capul meu. Ce țiune! Și e timpul să-mi iau zborul. Ultima rundă. Oare am destui bani? Nu. Ai de capul meu. Bă! Bine, încă o rundă, că asta a durat prea puțin. Adică la cât de mic și rapid sunt... Nu sunt obișnuit să merg așa de repede. Normal că era clar să intru în cineva. Papa bun. Mamă, aici e bufet suedez. Ce naibii? Ce suedez? Ăsta e bufet ca lumea de la... Nu mănânci cât poți, mănânci, la infinit. Cine ești tu, mă? E... Unu, fără nume. Băi, fără nume, ce faci? Ce faci fără nume? Ce puțin am scorul. 130 și ceva. 140. Împărțire la 10.000. Împărțire din nou la 10.000. Bine, la 2. Împărțire din nou la 2. Mamă, când am făcut deja scorul 200? Ce coșuri am. Oh, oh. Ah. Din nou mă unesc. Perfect. Cine-i flocosul ăla? Ah! N-am zis nimic despre tine. Stau pe loc să mă unesc. Haide, mă, autodigeră-te odată. Da, tot e puțin scorul. Ei, dacă intri în mine, ești prost. Bine, chiar dacă sunt multe șanse să mă mănânce cineva, este bine că fac multe puncte. Și de asta. Și sunt și mai rapid. Deci de acum încolo, când trece unul pe lângă mine, îi fac strategia. Tum-tum, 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 tum-tum. Băi, strategie. Ui. Bine, știu că nu mă putem. Stâr-târ-târ-târ-târ. Damian. Mamă, da. Băi, Damiane, lasă-ne și pe noi să fim pe locul 1. Păi ce loc e, mă, ăla? What the fuck, nici măcar nu e în top. Nu mă digera. Joey. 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 Joey, nu. Joey, nu.
Clar. Clar. Deci, cam atât cu episodul de astăzi. Am fost Gamer Foxy 2015. Lăsați-mi un comentariu, dați un like, abonați-vă, lăsați-mi un challenge, lângă challenge numărul de telefon. În episodul viitor vom filma tot bacteria.